prieteni din nou. Să știți că am văzut videoclipul precedent și am văzut niciun like, nicio comentariu, nicio abonare, doar că am văzut că 52 de oameni au văzut acel video și n-am văzut nimica. Vă rog frumos, dacă mai vă uitați la mine, să-mi dați un comentariu sau ceva, vă rog, că eu mă străduiesc pentru voi. Hai să trecem la video. Salutare! Hai să facem partea a doua cu oamenii. Hai să vedem pe cine să facem. Dar stați un pic, că cred că mi-a scris cineva. Cred. Nu. Ok. Haideți să mergem pe aplicație. Aplicația este aia de sus, asta. Da. Hai să vedem. Să întreb pe cine să facem. Astăzi am mai făcut pe cineva, Miriam Bombonica și Ana Banana. Ok. Haide să mă gândesc, că n-a scris nimic în comentarii. Cred că m-am gândit, o să fac doar pe tatăl meu. O să fac aici is the boy. Aha. Ok, un pic cu engleza. Ok, haide că vă arăt eu rezultatul. Gata, am făcut rezultatul. Acesta e tatăl meu. Nu arată așa în viața reală, dar că nu i-am găsit părul. Sau cum se spune. Da? Și vă rog frumos, acum să spuneți în comentariu, vă rog. Mă spuneți în comentariu sau să dați un like, ceva. Să spuneți în comentariu din vloguri, din familia mea. Ok, pa, pa, pupici!